dimineața! Sunt Iasmina Sara și acesta este primul meu vlog. M-am gândit să fac un vlog pentru că am o zi destul de încărcată. Astăzi este balul de Crăciun organizat de liceul meu și trebuie să ajung acolo în jur de ora 19. Voi cânta, vor fi și alți invitați, dar asta urmează să aflați voi pe parcursul videoului. Trebuie să ajung la soundcheck, trebuie să ajung și la make-up, dar o să vă iau cu mine peste tot. Ideea e că nu prea știu cu ce să mă îmbrac. Uitați ce e afară, n-ai cum. Please bring my summer back. Uite și valiza lui Alex. Fratele meu abia s-a întors din Milano, el acolo studiază și s-a întors azi noapte. A avut întârziere 6 ore avionului. Probabil n-a avut încă timp să despacheteze. Am ajuns la locul faptei. Momentan se fac niște probe de sunet. Sunt repetiții, încă se aranjează mesele și tot ce trebuie. Și e foarte mișto aici, îmi place mult, e super drăguț. Hello! El e Radu, chitarul, ce să crezi? Care cântă la chitară. Și eu să mă ajut în seara asta. Hello! Update. Am ajuns la make-up la Andreea. Am fost la soundcheck până acum. Durează undeva la 45 de minute să mă machez. Termin aici și apoi mergem acasă să mă schimb. Și apoi iar la sală la bal. Bună! Gata și la make-up. M-am machiat destul de mult, am vrut să fac un gold lips și ceva super simplu la ochi, un eyeliner. Nu prea-mi place mie să mă machiez prea mult, dar când se cere, se cere. De obicei sunt pe natural. Ești pregătit? Foarte bine. Ce s-a întâmplat cu chitara? Rămăsese într-o cameră. Așa. Și am panicat pentru că noi aproximativ 10 minute să cântăm. Dar te-au trecut puțin transpirațiile. Toate transpirațiile, că întrebam unde-i cheia, e la ăla, mă duceam, unde-i cheia, e la cântăreți, du-te la cântăreți pe scenă, mă duc la ăla de la sunet, unde-i cheia? Ăla zice, la cântăreți. Și zic și eu ce fac? Zic, fă ce faci, ce asta e așa? Și se uită, bă, ăia cântau pe scenă, tu înțelegi? Ăia cântau pe scenă și îi face să vă. Și ăla face așa o mișcare. Cânta el așa, se uită, bă, și face o piruetă. Nu cred! La cheia. Nu cred! Și ăla ăla așa. Ce professional! Zis, Ho, ho! Suntem departe. So, tonight for you, we're gonna have a magical moment with Yasmina Saraj and Radu Kitaro, both Mark Twain students. So let's show them some love and support. Hi guys! Am pregătit un moment special, se numește Figures. Enjoy! Figures, I'll give you right time, you can make it slow. Figures, I know I'm praying, cause you just won't change. Slow figures, I gave it all, and you gave me shit. Low figures, I wish I could do exactly what you did. I wish I could hurt you back. Say love, what would you do if you couldn't give me back? You're the one who's gonna lose something so special, something so real. Tell me, boy, how
more, Yasmina and Radu. Finally home. Am ajuns și eu acasă, e 5 dimineața. M-am distrat, a fost și Alex să cânte, Alex Velea. Da, au fost foarte încântați copiii și partea care mi se pare cea mai tare la tot conceptul ăsta este faptul că s-au donat bani pentru copiii neajutorați. Hello, hello! Neața. Nu am mai putut să stau aseară, mi s-a închis telefonul. A fost foarte mișto ieri și chiar vreau să introduc mai multe videouri și poze cu tot ce am făcut și tot ce s-a întâmplat. Nu am apucat să filmez atât de mult acolo și mă oftică foarte tare asta. Dar chiar a fost o zi productivă și mă bucur. Ne am la vacanță, adică, mă rog, teoretic n-am la vacanță, mai avem de mers și azi și mâine, dar pentru că ieri s-a stat până foarte târziu la bal. Astăzi ne-au cam dat liber. Mâine trebuie să mergem să facem niște activități cu copiii din celălalt campus, adică copiii de la grădiniță și din clasa 1, cu Moș Crăciun, cu crăciunițe, cu cadouri, cu tot felul de chestii. Activități pentru CAS este o parte a bacului internațional. Cred că o să fac un video în care o să vorbesc despre ce înseamnă bacul internațional și așa, pentru că probabil sunteți puțin confuzi. Cam atât a fost pentru primul vlog. Sper că v-a plăcut. Chiar vreau să continui să fac asta. Lăsați-mi comentarii, dați like dacă v-a plăcut și spuneți-mi ce vreți să vedeți în videourile următoare. Pagina mea de Instagram, Jasmine Saraj, Facebook, Jasmine Saraj, Snap, Jasmine Saraj. Subscribe to my channel, guys. Vă pup și până data viitoare. Keep it real.